Bună, eu sunt Denisa și astăzi am să vă fac o cremă anti-cearcăni pe care eu îl folosesc de mult timp cu drag. Și este din ulei de ricin, ulei de cocos și o bucățică de castravete. Mai avem nevoie aici și de un recipient gol de cremă. Și am să încep prin a spune că castravetele cu substanțele ei nutritive joacă un rol foarte important, hidratează foarte mult, ajută pielea neagră din jurul ochilor și atenuează pungile de sub ochi. În schimb, uleiul de ricin este unul din remediile naturale pe care pot fi de ajutor pentru îndepărtarea cearcănelor și pungilor de sub ochi. Acestea sunt cauzate de la stres, oboseală, carențe. Comparativ cu alte substanțe, uleiul de ricin este organic, cât și uleiul de cocos. Nu conțin substanțe chimice sau substanțe dăunătoare. Acum vom lua o linguriță de ulei de cocos, îl vom pune în farfurie, o linguriță de ulei de ricin și castravetele îl vom rade. Ok, dragilor, pe urmă vom amesteca totul. Am aici o membrană rămasă, pe asta am să o arunc și vom amesteca tot. Se amestecă tot până uleiurile se imbibă foarte bine. Și pe urmă vom adăuga totul în recipientul gol. Luăm recipientul și vom adăuga totul în recipientul cremei. Vreau să vă spun că această cremă se lasă în frigider. Și aici mai am o porție pe care am să vă arăt modul de utilizare. Dragilor! Este doua zi, aseară n-am mai filmat pentru că n-am mai avut baterie și vreau să vă spun că așa arăt acum cu masca. Vă puteți pune și 2 dischete, dar cel mai recomandat e să vă faceți așa, cu dischetele vă alunecă sau se topește uleiul de cocos, dar eu am să las acum o oră și revin să vă arăt cum este efectul acestei creme, dar așa, dragilor, am revenit. Vreau să vă arăt că așa mi-arată fața după cremă aplicată și lăsată o oră. Bine, le-am lăsat mai mult, dar asta nu contează. Și vreau să vă spun că nu am aplicat nimic pe ten pentru că am un tratament de la dermatolog și nu pot să-mi aplic fond de ten sau așa pudră. Tot ce am aplicat este un rimel și vreau să vă spun că dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați like și să vă abonați. Ciao, ciao!